Bună seara! Astă seară vă face o etalare în cărțile cigănești. În trecut, este vorba despre un cuplu care s-a despărțit. Ea a suferit foarte mult și a fost în depresie. O curtează un bărbat care nu o interesează. Persoana care a fost părăsită a înșelat-o, a întâlnit o persoană mai tânără decât cea respectivă și a plecat de acasă. A ajuns la haină de stat. Această persoana iubită de dumneavoastră, a fost alungat din casă, care acum se gândește. În prezent, dumneavoastră trageți speranță, la o persoană mai tânără ca să rezolvați o problemă. În viitor veți avea noroc, vi se trage de norocul de la o vizită. Persoana care v-a părăsit trece prin niște probleme, duce o povară foarte grea, ar vrea să plece la drum ca să vină la dumneavoastră, îl sfătuie un prieten foarte fidel, dar va avea ghinion, nu va reuși să vină, va avea probleme foarte mari, duce o greutate foarte mare pe toate planurile, un fel va plătește la ora actuală pentru tot ce a făcut. Persoana alungată va fi din cauza pentru că nu acceptă să se căsătorească, a fost mințită că va avea un copil, nu are copil, urmărea persoana respectivă care s-a băgat în relația dumneavoastră să se căsătorească cu persoana iubită, fie un el sau un ea. Persoana iubită de dumneavoastră a renunțat și va fi alungat din casa aceea. Sunteți tristă pentru casa dumneavoastră sau trist. Înainte era bucurie, era veselie, acum e plină casa de tristețe. Trageți speranță la un serviciu mai bun și îl veți avea la o zi sfântă sau datorită unor rugăciuni, unui preot. Norocul veți avea cât de curând, ați fost înșelată sau înșelat, depinde după caz, de persoana iubită. A încercat să scoată mai mult partea materială de pe dumneavoastră, iar în privința asta v-ați gândit foarte mult să-i se întoarcă totul împotrivă și plătește pentru asta și o să vă bucurați foarte mult. De la drum primiți o veste despre stabilitate sau casa dumneavoastră este la drum și faceți drumuri pentru casă, între casă și servici. Un inamic s-a băgat în relația dumneavoastră, care s-a dat prieten fidel cu persoana iubită pentru interesul de bani și l-a manipulat ca să se despartă de dumneavoastră, iar acum persoana iubită și-a dat seama. Aveți mare grijă că veți primi o vizită
dar persoana asta este falsă, vine pentru un interes, ca să fure ceva, fie un act, fie ceva care vrea să vă târie prin tribunale, în sensul să câștige. Îi se pare că a pierdut mai mult parte materială părăsindu-vă și acum vrea să-l își iei partea. Sunteți gânditoare, așteptați veste de la persoana iubită, încă sunteți în așteptare. El vă scrie sau ea, după caz, vă scrie, dar încă nu ajunge la dumneavoastră mesajul, tot scrie și tot șterge. Este frică că va fi alungat și gonit de dumneavoastră pentru ceea ce v-a făcut. Este trist, e ca bolnav, nu doarme noaptea. Este o persoană mai mult ca un fel de mort umblător. Iar el a pierdut totul, a crezut că a nimerit dragostea vieții, că o va duce bine pe toate planurile, inclusiv partea materială, că persoana iubită este mai mult după partea materială, crezând că înșelându-vă pe dumneavoastră și rămânând cu persoana cu care v-a înșelat, va duce bine pe toate planurile. În schimb a pierdut banii, este și bolnavă persoana respectivă, suferă. Acum pot să spun că și persoana respectivă este în depresie, cam într-un fel duce de 2 ori mai mult greutatea care ați dus-o dumneavoastră. Persoana dumneavoastră este mințită că a aștepta un copil, dar cumva totodată i s-a spus că a pierdut sarcina sau ceva legat. Se urmărea aici mințindu-l ca să rămână împreună, să facă acte, să se căsătorească. Persoana care v-a despărțit de parteneră a urmărit ca partenerul dumneavoastră sau partenera dumneavoastră fiind o persoană cunoscută, fiind o persoană cu reputație bună, a încercat să cumva să doboare persoana asta, să distrugă atât pe plan material cât și pe partea sentimentală. Este vorba despre un coleg de serviciu sau o colegă care este invidioasă pentru stabilitatea care o avea, pentru căsnicia fericită și a reușit să-l distrugă. El va fi sau ea va fi alungată din casa care stă cu persoana actuală. Persoana iubită de dumneavoastră trage o speranță la un dar de bani, la o zi sfântă să-l iei, dar nu va lua. Va trimite curând un mesaj care dumneavoastră sunteți în așteptare, vreți ca persoana iubită să se întoarcă, iar dacă se întoarce, să știți că se întoarce fals. Urmărește cumva ca să vă păgubească și pe dumneavoastră, deci nu se întoarce în totalitate sincer sau sinceră, depinde după caz, se întoarce falsă pentru a urmări un scop de a lua un act. La o zi sfântă ar vrea să vă dea vestea să vină. Aveți mare grijă pentru că în momentul când vine și ajunge la judecată o să fiți foarte terminați, bolnavi, o să intrați în depresie.
Dacă se întoarce persoana respectivă, să aveți mare grijă la acte, eventual puteți să le puneți deoparte, pentru că altfel veți suferi, vă veți îmbolnăvi. Veți primi o veste tristă, de necaz. Persoana iubită a pierdut totul, când va veni cu o pierdere foarte mare de bani înapoi. O să speră că dumneavoastră îi dați șansă, promitându-vă că o să fie starea financiară la fel de bună. Se gândește cum să vină cu falsitate, eventual poate vă invită undeva să mergeți, fie și într-un concediu, fie și într-un weekend undeva. Prin falsitatea asta vine că i-a fost dor, că vă iubește, că a fost norocos sau norocoasă că v-a avut, dar să aveți mare grijă, pentru că finalul este să iei acel act, să vă păgubească, să ajungă la judecată pentru darul de bani. Vă va face o vizită acasă, veți primi veste de la drum și totodată o să mai apară o nouă persoană în viața dumneavoastră. O să se dea o luptă între cel fost și cel actual. Acum decizia e la dumneavoastră pe care alegeți. Atât a fost pentru seara asta. Vă mulțumesc pentru vizionări și ne auzim data viitoare. La revedere!